Păi diferența între Paște, că la Paște Dumnezeu a înviat și la Crăciun, nu, înviază, a murit, deci e treaba cu moartea și la Paște e învierea lui. Care e diferența dintre Paște și Crăciun? Asta nu știu nici eu. Nu știți? Nu știu. Dar ce se sărbătorește de Paște? Nu știu. Deci de ce țineți post? Păi țiu că Țineți așa? Dar mă nu știți ce se împărtășesc. Nu știu, Haideți să ne gândim, ce ar putea să se întâmple? nu știu. Că nu știu, dar de Crăciun? Nu știți ce se sărbătorește de Crăciun? Să taie porcul, parcă, nu? Să taie porcul, de Paște să taie vițelul, Mielul să taie? ied, miel. Am zis, dar cu ce ocazie? Că asta nu reușim să aflăm. Nu știu nici eu. Noastră vă duceți la biserică? Mă duc. Vă duceți de câte ori pe săptămână? Sau cum vă duceți? Am fost duminică, mă duc acum la Denie. Dar nu puteți să-l întrebați pe popa ce se sărbătorește de Paștele ăsta? N-am întrebat. Nu, păi nu vă interesează? Dar de Crăciun? Nici de Crăciun l-ați întrebat? N-am întrebat nici de Crăciun. Da, o să întrebați? O să-l O să vin întreb. să vă întreb dacă ați aflat. Ați ținut post. N-am jumate-jumate. Cum adică? Am mâncat cam ce dă Domnul. Și ce dă Domnul? Și carne și de orice. Cam așa ce. La noi, că eu sunt ortodoxă, maica mea a fost adventistă și îmi pare foarte rău că nu ne adecvăm așa să devenim adventiști, că cred că e mai bine. Cum adică? Adică să vă explic așa mai pe Să înțelegem și pe direct, da, poate vorbesc codificat cum vine vorba. Dom'le, sunt anumite zile, omul mănâncă, se spală, lasă toate treburile așa. Eu știu ce am văzut la mama mea. Și dumneavoastră ați vrea să treceți la adventism? Depinde, deocamdată sunt cam tinerică. Ați ținut post? Da, Ați ținut? Când Da. ați putut să țineți? am ținut prima săptămână, n-am mâncat deloc cu dulce, Corect. vinerea și miercurea și săptămâna asta iar la fel. Am înțeles. Și am mai încercat să aflăm aici în sala noastră care, foarte puțin ne-au răspuns, care e diferența între Paște și Crăciun? Nu știu, nu știu să vă răspund la asta. Haideți să o luăm așa, ce să mănâncă sau nu știu, hai să o luăm. Ce să mănâncă când ținem zilele de post? Nu, Sau? de Crăciun și de Paște, sau nu știu, ca să găsim niște diferențe. Mă gândesc că sunt niște diferențe, nu? Nu sunt la fel sărbătorile astea. Păi, de Paște se mănâncă carne de miel, pastramă, în sfârșit, de astea. De Crăciun se mănâncă carne de porc, caltaboș, sarmale. Asta credeți că e diferența mare dintre ele sau? Nu e diferență, asta e așa. Care e principala diferență între Paște și Crăciun? Nu știe maică. Adică cum? Care este diferența dintre Paște și Crăciun? Ce diferențe vă vin noastră în minte? Nu știu. Vă vine vreo diferență? Haideți să o luăm cum... E o diferență de ce să mănâncă în perioada asta? Păi să mănâncă n-adăpost, mâncăm numai de post, mănânc și numai post. Și de Post. Crăciun la fel este sau? Păi da, și de Crăciun tot la fel, că ți-ai post, mănânci ulei, nu mănânci carne de porc, nu mănânci carne de nici... Postim 6 Cine săptămâni împărtășim? Păi da. și de Paște acum 7. Am înțeles, dar vreau să vă întreb dacă știți care este diferența dintre Paște și Crăciun. Păi nu e nicio diferență, să știți. Nu știu ce vă spui, mă. Vă duceți la biserică noastră? Da, cu... Cum să împărtășește, să spovedește? Dar cum? Am E înțeles. femeie bătrână. Spus, eu sunt jumate adventistă, jumate ortodoxă. Mama era adventistă, eu sunt. O jumătate de zi o împart așa. Cum împărțiți? Așa, dacă am treabă, fac treabă. Corect. Dacă nu am treabă, Deci când aveți treabă sunteți ortodoxă, da, când aveți da. treabă sunteți Și adventistă. deocamdată nu m-am decis. Adică ce sărbătoriți mai mult? Ne ducem la biserică, întămâiem. Mâncăm sarmale, facem friptură, facem salaturi. Ce să face de da, normal, Vine obișnuit. copiii pe la părinți. Da, asta Da, este. Ce mă, ne da. simțim bine, asta e cu totul. Ce să facem altceva? Diferența între Paște și Crăciun, bucuria. Adică? Să fii satisfăcut față de Dumnezeu. Dar care este diferența între sărbători? Vreau să vă întreb. Păi, diferența mare este că pentru că e posturile. Ăla e de 6 săptămâni, ăla e de 4 săptămâni. Aia e diferența.